poliția. A murit. Wow, perfect, nice. Wow, ce tare. Haide, pornești? Așa-i. Lol, what the fuck? Bă, nimic, nici poliția n-a venit să mă întrebe de sănătate, dacă... Da, frate, dar nimic, ești nebun. Mai încerc o dată. Băi, ești prost, nu mai vrei? Ok. Haide, pe jos, tata. Vrei să te ajut? Nu. Oh. Mamă, bă. Deci nu cred așa ceva, ești prost. Cam atât cu motocicleala pentru câteva luni. Oh, cam atât. Oh. O iau și-o pe aici, pe lângă. Oh. Băga mea și pula, că împing 2 km. Vrei să legi casca? Ca să împingi și tu din spate? Oh. Îmi dau pula. Obosit? Da. Hai. Da. Bine că n-am pățit altceva în pula mea. Să mai iau o mașină din spate. Băi, e greu să împingi la o motocicletă. Dar mi-a mai și înfrânată. Nu cred, dar mă piși pe ei dacă pe noi. Nici nu mă interesează. Mersi, mersi. Mersi, mersi, mersi. Ah, mi-a murit. Oh. Îmi bat pula. Pe la trecere. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.